Bun găsit, Claudiu, bun găsit tuturor. De aproape o săptămână, oamenii de aici, din Slobozia Conac, dar și din Pechea, întrucât am fost astăzi și în Pechea, oamenii muncesc pe brânci pentru a scoate mâlul, noroiul din case și din curți, încearcă să mai recupereze, dacă mai poate fi ceva recuperat din bunurile lor, ce nu poate fi recuperat, au scos la poartă. Iată, suntem pe strada Suhurlui, este numele pârâului care a adus această viitură și oamenii spun deja strada Suhurlui, strada morții. Au scos aici la poartă lucrurile de care nu mai pot fi recuperate. Văd un aspirator, acolo este un aragaz. Vrem să și intrăm acum în curtea unuia dintre localnici. Este vorba de Dobre Tănăsache, domnul Dobre Tănăsache. Sunt oameni gospodari. Iată, ei de o săptămână lucrează, muncesc pe brânci, încearcă să mai recupereze ce este de recuperat. Aici puteți vedea, Claudiu, în partea dreaptă sunt doamnele, femeile care spală vesela. Iată, sunt farfurii murdare de noroi, întrucât viitura a fost până aici, se vede foarte bine. Și vreau să vă arăt, Claudiu, și mașina familiei Dobre Tănăsache. Este daună totală, o putem vedea imediat. Iată, nu a mai rămas nimic din ea. Iată cum arată această mașină prinsă de viitura care a fost în noaptea de vineri spre sâmbătă. Și vreau să vă arăt și podul unde familia Tănăsache, domnul Dobre Tănăsache și soția lui s-au refugiat în momentul în care a venit viitura. Au apucat să urce în acel pod domnul Dobre Tănăsache cu soția și un purcel au reușit să mai salveze. Cred că se poate vedea acel purcel încă a rămas acolo în colț. Iată și pe domnul Dobre Tănăsache. Muncește, cum vă spuneam, de o săptămână împreună cu toată familia să scoată noroiul, să scoată mâlul din case. În mare măsură au reușit în toată această săptămână pentru că, vă spuneam, sunt oameni gospodari. Și vreau să vă mai spun, Claudiu, că este foarte greu la aceste filme. Este foarte greu să vorbești cu oamenii, să ții microfonul, să le asculți poveștile, să vezi cum unii dintre ei plâng după toată această experiență teribilă, după ce agonisalea de o viață s-a dus. Este foarte greu și vreau să vă mai spun în încheiere faptul că noi am venit aici să relatăm, însă am adus cu noi o mică parte din bunurile, din ajutoarele donate de români la televiziunea română, tocmai pentru a fi aduse aici la persoanele sinistrate din aceste localități din județul Galați, Slobozia, Conachi, cu Zavodă, Pechea, cu Dalbi și altele.